Svelana stătea la masă, cu brațele încrucișate pe piept, și cu o privire gânditoare se uita pe fereastră. Razele de seară ale soarelui apunând se strecurau prin perdele, aruncând umbre lungi pe mobilă. Mintea ei juca cu o mulțime de gânduri pe care încerca să nu le arate. Se simțea complet nepregătită pentru a se afla într-o altă casă, printre alte persoane, cu alte obiceiuri. Svelana se gândea adesea la cum era organizată familia lui Serghei și cum se desfășurau lucrurile în propria ei familie, când părinții au decis brusc să se despartă. Pentru ea, divorțul lor a fost o lovitură, dar și o surpriză înfricoșătoare. În această ceartă, poate că nu doar că și-a pierdut tatăl, dar a încetat complet să înțeleagă cum se construiesc, de fapt, relațiile între adulți. Serghei nu era ideal. În ochii soției, el era prea moale cu mama lui și uneori prea exigent cu familia lui mică. Dar ea era pregătită să-l accepte așa cum era. Își amintea de mama ei, de convingerea ei fermă că familia este importantă, că pentru familie trebuie să faci față dificultăților, să ajungi la compromisuri și să nu acorzi atenție la diferite fleacuri. Totuși, Svelana nu a reușit să înțeleagă ce înseamnă familie pentru ea. Concepția ei despre casă și locul ei în ea rămânea neclară. A deveni cu adevărat parte din familia lui Serghei părea, evident, o sarcină complet diferită. Soacra Olga Pavlovna și socrul Nicolae Vasilievici s-au mutat la țară. Această decizie a fost luată cu câțiva ani în urmă, când ei și Serghei încă locuiau într-un apartament închiriat. Socrul râdea atunci, spunând că nu mai trebuie să se adapteze la acest ritm urban, că poate să se urce pe tractor și să meargă liniștit în pădure după ciuperci. Era modul lui de a-și reduce stresul. Ideea despre cum ar trebui să fie fericirea. Olga Pavlovna, deși nu era atât de directă, l-a susținut întotdeauna pe soțul ei. În cele din urmă, ei au lăsat apartamentul lor fiului mai mic, iar fiului mai mare i-au dat bani pentru avansul la ipotecă. Ei înși au cumpărat o mică casă la țară și au început o gospodărie. Chiar au cumpărat un tractor uzat, câteva găini, câteva purcelușe și o grădină cu mer și legume. Nu te îngrijora, Svelana, îi spunea Olga Pavlovna la telefon. Tu și Serghei nu trebuie să vă faceți griți. Noi, cu Nicolae Vasilievici, vă vom ajuta oricum. Veniți în vizită, ne-ar face plăcere. Am găsit rețete noi pentru supe de ciuperci și, în general, ceaiul verde cu miere adevărată este ceea ce ai nevoie. În oraș nu găsești miere, vând doar zahăr. Svelana stătea la fereastră, privind lumina palidă a felinarelor de pe stradă care se strecura prin geamuri. Aerul era umed și mirosea fum. Era de la soba din casa vecină. În apartamentul ei mic, cu 2 feronerie, era liniște. Serghei plecase din nou, la muncă. Din nou trebuia să se ocupe singură de tot ce era prin casă. Rămăsese singură în acest orășel, unde părea că timpul se mișcă încet. Provinciile. Oricât de mult încerca să evite acest gând, el revenea mereu. Ea și Serghei, când au început să-și construiască viața, visau la mai mult. Aveau un plan adevărat. Bun. Când s-au căsătorit, Svelana credea că acum va începe o viață adevărată, plină de fericire și stabilitate. Dar cât de mult diferite erau planurile ei de realitate. Soțul, în ciuda ambițiilor sale mari din tinerețe, nu reușise să se găsească. A terminat un colegiu de mecanică auto, a lucrat câțiva ani la o spălătorie auto, dar acum, după ani, se ocupa de altceva complet. Serghei s-a angajat paznic la o firmă din regiunea Moscova. Salariul era decent, dar Svelana nu putea să nu observe că era doar o alergare în cerc. Se străduia cu greu să ducă un stil de viață stabil. Iar Svelana tot încerca să găsească un echilibru. Tot timpul încerca să-și mențină familia mică pe linia de plutire. Cum ești acolo, la muncă? L-a întrebat ea acum câteva zile la telefon. Bine, a răspuns el scurt. Munca e ca munca. Ce să-ți povestesc? E mult de lucru. Te duci, semnezi o hârtie, îți predai tura, te duci să dormi. Dar banii sunt buni. Ce? Ești nemulțumită. Svelana și-a stăpânit iritarea care începea să crească în ea când auzea acest ton calm al lui Serghei. Mâinile ei s-au strâns din nou în pumni. Hai să nu vorbim despre asta, a spus ea, încercând să nu-și lase furia să iasă la suprafață. Doar când vii acasă. La noi, ca de obicei, e muncă și școală. Știi cât de obosită sunt. Aici e ca pe un leagăn, mai întâi cu un copil mic, apoi cu alții la școală,
apoi din nou totul singură. Tăcerea lui a durat mai mult decât se aștepta. Se uita la telefon, care părea că în acel moment devenise greu și rece. Voi veni peste o săptămână. Nu te îngrijora, totul va fi bine, a răspuns el în cele din urmă, iar vocea lui s-a părut slabă și obosită. A închis telefonul și s-a adâncit din nou în gândurile ei. Femeia știa că nu pot continua așa cum sunt acum. Lui Serghei îi lipsea hotărârea de a schimba ceva, iar ea, dimpotrivă, simțea tot mai mult că trebuie să facă un pas care să-i scoată din acest cerc. La început, totul era complet diferit. Soacra Olga Pavlovna și socrul Nicolae Vasilievici i-au oferit lui Serghei ajutor. Nu erau zgârciți, i-au dat o sumă considerabilă de bani pentru avansul la ipotecă, dar nu au ascuns că se așteptau la stabilitate. Părinții Svelanei au contribuit și ei cu partea lor, aceeași sumă. Mama ei a spus cu mândrie atunci: noi, cu tatăl tău, Svelana, vedem că Serghei este un băiat deștept, lucrează, este harnic. Trebuie să ajutăm tinerii să reușească. Așa considerăm noi, cu tatăl tău. Svelana lucra la școală. Pentru ea, aceasta nu era doar o muncă, ci și o modalitate de a păstra un sentiment de normalitate în viața ei. Iubea copiii și munca ei, în ciuda tuturor dificultăților. Femeia își amintea cum, la începutul carierei sale, era plină de energie, dar acum o cuprindea o oarecare oboseală. Copiii, școala, temele, era ca o alergare în cerc. Fără bucurie, fără nimic din ceea ce constituie o viață adevărată. Și Serghei, care pleca constant și o lăsa singură. Svelana, ce mai faci? O întrebase odată colega ei Olga, care preda fizica. Totul e în regulă, a răspuns Svelana, ascunzându-și oboseala. Puțin obosită, asta e tot. Ești sigură că ești bine? Putem vorbi, dacă e nevoie. Svelana a suspinat și a zâmbit puțin. Știa că Olga o înțelege, dar nici ei nu putea să-i explice pe deplin ce se întâmpla. Cum să trăiești cu acest sentiment, când nu știi cine ești și încotro te îndrepți? Familia, casa, munca, toate acestea deveneau doar un fundal pentru viața ei, în care nu se simțea stăpână. Adesea, Svelana se gândea că trebuie să schimbe ceva care să-i ofere senzația că încă mai trăiește. Anna tocmai se întorsese de la examene și acum se lupta cu așteptările acelui moment când vor veni rezultatele. Svelana înțelegea perfect cât de greu era. Ultimele câteva luni, ea și fiica ei trecuseră prin momente dificile, dar Svelana era mândră că Anna crescuse atât de puternică. Dar Svelana, chiar ca mamă, aproape că nu se simțea fericită. Singura bucurie din viața ei era succesul fiicei, care devenea din ce în ce mai independentă. Știi, mamă, am fost atât de nervoasă, încât nici nu pot să-mi imaginez ce va fi dacă, începuse Anna, fără să-și finalizeze gândul, încercând să-și ascundă neliniștea în spatele unui zâmbet. Svelana a așteptat o secundă, apoi a spus, ca de obicei, cu un ușor subtext și cu mândrie, pe care nici ea nu-l conștientiza: totul va fi bine, dragă. Știi că poți. Ești deșteaptă, harnică și ai fost pregătită. Svelana, stând în coridor, a simțit din nou o greutate pe inimă. S-a îmbrățișat singură, simțind cum ceva invizibil și foarte greu o strângea din interior. Anna era pentru ea ca o lumină la capătul tunelului, iar Serghei, el nu se schimbase. A rămas același gamer pasionat. Iar în ceea ce privește paternitatea, nu existau deloc schimbări. Ei bine, ce mai faci? A întrebat Svelana, stând față în față cu soțul ei la cină. Puiul pe care îl cocea fusese mâncat de Serghei în 2 mușcături, iar acum stătea cu farfuria goală, uitându-se la ecranul telefonului mobil. Așa era mereu. Da, totul e bine, a spus Serghei, fără să-și ridice privirea de la telefon, apoi s-a ridicat, a căutat în frigider, a scos o sticlă de bere și a deschis-o. Chiar crezi că toate aceste discuții vor schimba ceva? Nu știu ce să cred, a răspuns ea, deja fără să mai încerce să-și ascundă iritarea în voce. Înțelegi că fiica ta a dat examene, intră la facultate, iar tu nu vrei nici măcar să mă ajuți cu aceste neliniști. De ce nu poți fi măcar puțin alături de noi? Serghei, în cele din urmă, și-a ridicat privirea și s-a uitat la ea. Dar ochii lui erau deja așa, de parcă trăiau într-un univers paralel. Era încă o amintire că viețile lor mergeau de mult pe căi diferite.
Ce vrei de la mine?" a spus el calm, ca și cum ar fi vorbit despre vreme. Fac tot ce pot deja. Ce vrei? Să dau examene în locul ei." Svetlana a simțit cum inima ei s-a strâns. În pieptul ei, parcă ceva s-a rupt. Înțelegea că Serghei nu voia să conștientizeze cât de departe era de realitate. Serghei, înțelegi că nu cer nimic supranatural. Doar fi cu noi, cu fiica, cu mine. Nu cer să renunți la toate pasiunile tale, dar trebuie să înțelegi că nu e normal ca o persoană să trăiască doar pentru sine. Serghei nu a răspuns. A început din nou să se uite la ecranul telefonului. Când, în cele din urmă, bărbatul s-a desprins de jocul său și a intrat în cameră, a văzut cum mama și fiica dormeau, îmbrățișându-se. Nu a spus niciun cuvânt, fără să-și schimbe comportamentul tăcut obișnuit, doar a aruncat o privire și s-a întors la mobilul său. Svetlana și fiica ei erau adevărate maestre în călătorii. Chiar dacă erau ieftine, la limita unui buget modest, ele găseau întotdeauna o modalitate de a scăpa din zilele gri și de a vedea ceva nou. Iubeau aceste mici escapade, deoarece le permiteau să simtă gustul libertății și să înțeleagă cât de importantă este viața însăși, că poate fi strălucitoare, plină, așa cum ar trebui să fie viața unei mame și a unei fiice. Când nu era cineva care să adauge puțin diversitate și culoare în zilele lor. Svetlana se străduia să-i ofere Annei cât mai multe impresii. De fiecare dată când plecau împreună într-o călătorie, îi spunea fiicei că acesta era cel mai bun mod de a înțelege lumea și pe sine. Chiar dacă călătoreau cu trenul, care era plin până la refuz, sau dormeau într-un cort sub cerul înstelat, Svetlana se străduia să facă această experiență de neuitat. Uite, Anna, vezi aceste căsuțe mici? Sunt la fel de vechi ca această stație. Dar fiecare dintre ele păstrează povestea sa. Și știi că cele mai interesante locuri din lume sunt cele care nu apar în ghiduri, cele despre care nimeni nu știe, dar tu le descoperi singură. Fiica o asculta cu interes, dar în ochii ei uneori apărea o gândire profundă. Simțea că mama exagerează, dar de îndată ce ajungeau într-un loc nou, totul devenea imediat semnificativ. O mică cafenea de la colț, un vechi pod din lemn sau o întâlnire întâmplătoare cu localnicii care povesteau povești uimitoare despre orașul lor. Toate acestea deveneau parte din viața lor. O îmbunătățeau. Mamă, hai să mergem cândva la Paris? A întrebat Anna odată, stând într-un autobuz, când drumul lor ducea într-un sătuc de la marginea regiunii. La Paris? Svetlana a zâmbit. Vom ajunge acolo, nu te îngrijora. Până atunci, avem aceste călătorii minunate, care costă mult mai puțin. Și știi ce e cel mai important? Reușim să facem totul împreună. Ele au știut întotdeauna să economisească. Veniturile suplimentare ale Svetlanei din meditații aduceau un venit mic, dar stabil, suficient pentru toate călătoriile lor și pentru cerințele mici. A preda nu era atât de ușor cum părea odată, dar ea o făcea cu dragoste, căci știa că viitorul fiicei ei era în mâinile ei. Îi învăța că nu întotdeauna poți avea încredere în promisiuni, că viața poate fi dură, dar nu trebuie să uiți niciodată de lucrurile bune. Și o mai învăța pe Anna că fiecare moment al vieții este o șansă de a învăța ceva nou. Serghei era, desigur, parte din viața lor, dar implicarea lui în familie se limita doar la vizitele lui rare acasă. Venea de la muncă, iar, sincer, apariția lui era mai degrabă o obligație pentru el decât o bucurie. El mergea întotdeauna să se odihnească doar la țară, unde s-au mutat părinții lui, iar Svetlana și Anna nu-i plăceau acolo. Se spunea că satul era locul lui natal, iar orașul era pentru Serghei complet neprimitor, prea agitat, cu căi ferate și asfalt. Ce? Te duci din nou la țară? A întrebat-o odată Svetlana, când s-a întors de la o tură și s-a pregătit să plece câteva zile. Da, a răspuns soțul, fără să se uite la ea, deja strângându-și lucrurile în geantă. Ce e atât de rău? Da, acolo e plictisitor, dar e liniște. Și trebuie să-i ajut pe părinți. Tu însă și spui că mamei tale îi lipsea sprijinul când erai mică. Svetlana, știind că nu va obține înțelegere de la soț, a suspinat greu. Nu mă opun să-i ajuți pe părinții tăi. Dar de ce pleci tot timpul acolo? De ce trebuie să stăm mereu acasă, iar tu să dispari din nou și din nou în sat? Nu poți să mă mulțumești niciodată, a răspuns Serghei. Și nu fac nimic, iar dacă fac, totul nu e bine. Svetlana nu mai avea puterea să răspundă. A observat cum fața lui s-a închis și a înțeles că discuția nu va duce la nimic.
După ani de viață împreună, s-a obișnuit că tot ce ținea de sat devenea nu doar un subiect de dispută, ci un adevărat zid între ei. Anna, hai să ieșim la o plimbare, a spus ea fiicei, imediat ce a realizat că excursia lor de weekend cu soțul a fost din nou anulată. Anna, pregătindu-se să iasă, s-a uitat la părinți, și-a strâns buzele și a trecut în tăcere în camera ei. Nu-l înțelegea pe tatăl ei, la fel ca și mama. Pentru ea, lumea lui era îndepărtată și străină. Iubea orașele zgomotoase, trenurile rapide și libertatea pe care o ofereau micile lor călătorii. De altfel, în aceste trenuri, călătoreau adesea cu ceva, pentru a scăpa puțin din rutina zilnică și a experimenta ceva nou, ceva captivant. Iar soacra aducea întotdeauna pungi uriașe cu produse pe care Svetlana nu le suporta. Slănină de casă, gem, murături, cartofi proaspeți și o mulțime de borcane mici cu ceva ce mirosea pământ, iarbă de câmp și un vechi hambar din lemn. Toate acestea erau, în ochii ei, importante, reale și necesare. Întotdeauna le atribșea acestor lucruri o semnificație specială, spunând că sunt hrană pentru suflet, spre deosebire de produsele urâte și străine din oraș. Bună! Copii! Olga Pavlovna, ca de obicei, a intrat fără să bată la ușă, deschizând ușa cu geanta ei mare. Am adus cu mine puțin de liciu. Nu mă supărați. Slănina noastră din acest an e ceva. Nu se poate mai subțire. Am fumat-o noi înșine. Svetlana, ca de obicei, ștergându-și mâinile pe crucea din față, și-a ridicat privirea și s-a întâlnit cu ochii mamei lui Serghei. Pe buzele ei a apărut un zâmbet forțat. Nu știa cum să se comporte. Soacra era întotdeauna insistentă, prea binevoitoare și, ceea ce era cel mai important, nu observa cum darurile ei doar agravează ruptura dintre Svetlana și soțul ei. Serghei spunea întotdeauna că ea era o femeie bună, o țărancă, care iubește tot ce este al ei. Dar pentru Svetlana, grija ei, mai ales sub formă de produse, părea prea intruzivă. Ei bine, ce? Ați adus ceva nou, probabil. Svetlana a încercat să găsească un pic de pozitiv în această situație, pentru a nu agrava conflictul. Soacra, în răspuns, a început să scoată din geantă borcane cu castraveți murați, eticheta veche de pe exterior având imaginea unui castravete crocant și flori strălucitoare. A întins un borcan Svetlanei, de parcă acesta nu era doar un cadou, ci un obiect sacru. Aceștia sunt cei mai buni castraveți pe care îi poți găsi. A pronunțat-o aproape solemn, ca un om de știință care își prezenta ultima lucrare. Svetlana a luat borcanul, dar a fost mai degrabă un act de politețe decât un interes real. L-a pus liniștit pe masă și s-a retras, încercând să evite o discuție ulterioară. Mamă, hai să nu fim așa. Serghei s-a apropiat de mama sa și a îmbrățișat-o, zâmbind binevoitor, ca întotdeauna când prezența ei începea să o irite pe soția lui. El, ca întotdeauna, era în elementul său când avea alături de el familia. Svetlanei nu-i rămânea decât să accepte asta, dar iritarea ei se acumula. Anna, observând ce se întâmplă, a interpretat tăcerea mamei ca un semnal să se retragă. Se străduia să fie invizibilă, așa cum se întâmpla adesea în astfel de situații. Nu se simțea confortabil în casa în care domnea o atmosferă tensionată. Era aproape adultă și învățată și se străduia, ca și mama ei, să evite conflictele. Ei bine, cum vă merge, copii? Soacra nu se oprea. Văd că aveți ordine, slavă Domnului. Și eu observ că în satul nostru iarba este mai verde, iar viața mai liniștită. Ar fi bine să mergeți cu Anna acolo câteva zile, v-am hrăni cu mâncare de casă și totul va fi în regulă, vă veți odihni. Svetlana a realizat că această discuție va ajunge din nou într-un impas. A încercat din nou să se abțină de la răspuns, dar Serghei, ca întotdeauna, a intervenit, susținându-și mama. Dar tu ce, Svetlana? Se uita la ea cu o insistență aproape copilărească. Poate că nu ar trebui să refuzi atât de mult. Tu și Anna nu ați avut de mult timp o ocazie să vă relaxați cu adevărat, fără griji, examene și muncă. Svetlana s-a uitat la el. Își amintea foarte bine acele zile cu adevărat relaxante la țară, când tot ce putea face era să stea pe verandă cu o ceașcă de ceai și să-și simtă vinovăția, privind cum mama lui muncea din greu în grădină, fără să vadă niciun sens în a se odihni. Serios? A răspuns soția, stăpânindu-se, știi foarte bine cum mă simt în legătură cu aceste zile de relaxare la țară. Mai bine să mergem la soți. Serghei s-a încruntat puțin, dar a zâmbit din nou,
hotărând să nu se aprofundeze în subiect. Ei bine, știi cât de importantă este această excursie pentru mine, a spus el, adăugând cu un sens special, mi-ar plăcea să plec câteva zile cu voi. Până la urmă, acesta este casa noastră, pământul nostru. Svetlana a simțit cum iritarea ei crește treptat, dar deja înțelegea că nu va putea scăpa de asta. S-a uitat la soacra ei, care deja scotea din nou din geanta ei un alt pachet cu produse și povestea cu entuziasm despre cum a găsit cea mai bună metodă de murare a roșiilor. Ei bine, Serghei, tu mă convingi mereu, a răspuns Svetlana cu un ușor sarcasm. Cred că vom merge pentru puțin timp, nu-i așa? Da, doar pentru câteva zile. Serghei era ca un copil, bucuros de o nouă perspectivă. Nu înțelegea că pentru Svetlana nu era doar câteva zile. Era o altă încercare de a o face parte dintr-o viață în care nu dorea să fie. A plecat repede și, în spatele ușii, a simțit cum iritarea se acumulează în pieptul ei. Cu câțiva ani în urmă, când se pregătea pentru întâlnirea absolvenților, Svetlana nu se aștepta la nimic special. Părea că totul era ca la toți, nostalgie, amintiri, discuții liniștite sau prea zgomotoase despre cum le-a fost viața vechilor prieteni și foștilor colegi. S-a adunat cu gândurile, a ales o rochie drăguță, pantofi cu toc înalt și a zâmbit, încercând să nu pară prea obosită. Totuși, când l-a văzut, inima i-a sărit în gât. Piotr, prima ei dragoste, acel băiat pe care l-a respins odată din prostie. În anii de școală, el era cel care se potrivea cu ea ca nimeni altcineva. Dar în momentul în care avea cu adevărat nevoie de recunoașterea ei, Svetlana s-a întors de la el, alegând un băiat mai potrivit pentru părinții ei. Atunci s-a părut că Piotr era prea tăcut, prea neobservat, că nu va fi suficient pentru o viață adevărată. Au trecut mulți ani de atunci și iată că s-au întâlnit din nou. Piotr, ca și ea, încă arăta aproape la fel. Aceleași păr închis, doar puțin mai multe riduri pe frunte și o ușoară tristețe în ochi. Svetlana s-a simțit chiar puțin rușinată pentru cum l-a tratat atunci. A simțit cum această rușine se împletește cu emoția. Totul era ca și cum nimic nu trecuse. Svetlana! Piotr s-a apropiat de ea, iar vocea lui era atât de familiară încât Svetlana aproape că nu putea crede că el era din nou aici, în fața ei, după atâția ani. Tu! Ce bine arăți! Nu te-ai schimbat deloc. Absolut deloc. A suspinat el. A făcut un pas spre ea. Și deși întâlnirea lor a fost rapidă, deja în acest stadiu s-a evidențiat ceva mai mult decât o simplă conversație. Svetlana nu putea să nu răspundă privirii lui calde. Inima ei a început să bată mai repede. Atunci, desigur, nu înțelegea că prima ei dragoste avea să fie chiar el. Dar acum, după ani, el a rămas la fel ca în amintirile ei, deschis, sincer și incredibil de viu. Piotr, a răspuns ea, vocea ei fiind puțin tensionată. Tu nu te-ai schimbat, nu-i așa? El a zâmbit, iar acest zâmbet a provocat în ea un ecou. Au trecut mulți ani de când l-a văzut ultima dată, dar inima a început să bată mai repede, de parcă era încă în acele vechi zile de școală. Și tu, Svetlana, ești la fel, a repetat el din nou. Ascultă, poate mergem undeva? Numai tu și cu mine. Ar fi grozav. Și Piotr a privit-o așteptător. Ea nu a avut timp să răspundă, căci s-au trezit deja pe stradă și, într-un mod complet natural, au mers spre o mică cafenea unde se întâlneau adesea. Piotr a început primul să vorbească, iar Svetlana l-a ascultat și a realizat că anii trecuți păreau să nu-i fi schimbat. Au vorbit despre tot, ca odinioară, doar că acum în cuvintele lor era ceva mai mult, care abia începea să se dezvăluie. Când s-au așezat la o masă, Piotr o privea așa cum se uită în filme, cum se uită doar cei care se înțeleg fără cuvinte, ca și cum ar aduce lumina în acele vremuri când erau tineri și plini de speranțe. Da, acum, după atâția ani, el era din nou aproape. Arăți minunat, a spus el. Ochii lui străluceau de interes, iar asta a făcut-o să se înroșească. Și eu, știi, m-am pierdut puțin. Viața nu merge întotdeauna așa cum ți-o imaginezi. Svetlana s-a încruntat. Totuși, a decis să abordeze această problemă. Te-ai supărat atunci foarte tare. Ea nu a putut să nu întrebe. Tu ai fost foarte bun. De ce atunci nu te-am ales? Ah, Petru a zâmbit. Dar acesta a fost un zâmbet nu atât de fericit, cât mai degrabă puțin trist.
Erai tânără, Svelana. Toți eram atunci atât de naïfi. Iar eu doar am vrut să fii fericită. Nu păstrez supărări. Sincer. Probabil că așa a fost necesar. Svelana nu a mai putut să se abțină. Tot ce simțea a izbucnit brusc. Ea l-a apucat de mână. Tu nu ești căsătorit, Petru? Nu sunt căsătorit, a răspuns el, iar în cuvintele lui nu era nici amărăciune, nici regret. Am vrut, dar, vezi tu, s-a întâmplat că într-o zi am realizat că îmi lipsește acea sinceritate care cândva era suficientă pentru a iubi ca înainte. Svelana, neștiind ce să răspundă la asta, a tăcut. Ea înțelegea că anii care au trecut nu pot dispărea pur și simplu. Nu este posibil să te întorci înapoi și să repari totul, mai ales că îi părea că și-a construit viața. Dar această conversație, această întâlnire cu Petru a făcut-o să se gândească la multe. Ea nu a fost niciodată cu adevărat fericită în căsnicie cu Serghei, iar acum, după ani, a simțit din nou cum este să fie îndrăgostită, cum este să trăiește emoția și entuziasmul unei conversații cu cineva care o cunoștea mai bine decât oricine. Sve, Petru a întrerupt-o în gânduri. Aș vrea să începem din nou să ne întâlnim. Am așteptat atât de mult. Și atunci inima ei a sărit. Ce ar fi trebuit să răspundă? De vreme ce Serghei era aproape. Familia ei, viața ei. Totul părea cumva greșit. Și acum Petru era din nou în fața ei. Nu doar ca o persoană din trecut, ci ca cineva care ar putea deveni prezentul și chiar viitorul ei. Svelana inta, dar Petru părea că vede îndoielile ei. Nu ești obligată să decizi chiar acum, a adăugat el. Dar știu sigur că dacă nu-ți spun asta acum, voi regreta toată viața. Svelana tăcea, iar el continua să o privească cu aceeași privire pe care o avea cu mulți ani în urmă, când stăteau amândoi în curtea școlii, iar lumea părea atât de mare, minunată și plină de posibilități. A doua zi, Svelana se ocupa în bucătărie și ștergea nervos urmele de cafea de dimineață. Era nervoasă. Și totuși nu putea scăpa de sentimentul că viața ei era cumva suspendată între două lumi, iar ambele nu-i aduceau fericire. Îi veneau în minte gânduri că viața ei nu va fi întotdeauna legată de așteptări în van. Ieri l-a văzut pe Petru, fostul ei, care dintr-un motiv oarecare nu o uitase, și acum toate acestea fierbeau în capul ei, fără a găsi o ieșire. Se simțea literalmente prinsă, dar nu putea găsi o soluție. Dar gândul la venirea din nou a soacrei o enerva în mod special. Ea întotdeauna, și mai ales acum, când Serghei pleca la muncă și nu va fi acasă, transforma apartamentul lor într-o lume mică a ei, unde doar regulile ei erau principale. Ei bine, Anna, totul este gata? A întrebat Svelana pe fiica ei. Da, mamă, m-am pregătit, doar că trebuie să fac ordine în camera mea. Anna, cu o expresie serioasă pe față, și-a aranjat părul, așa cum făcea întotdeauna când încerca să pară mai mare decât era. Fă-ți ordine și repede, a răspuns Svelana, ascunzându-și iritarea. A privit telefonul și a observat un mesaj de la Olga Pavlovna. Sunt pe drum, draga mea. Nu te îngrijora, nu voi sta prea mult. Voi încerca să nu fiu o povară. Svelana a suspinat ușor. Dacă doar ar putea să-i explice soacrei că nu era momentul pentru vizite. Dar aceasta nu înțelegea. Ea a fost întotdeauna așa, prea încrezătoare în dreptul ei de a face parte din viața lor. Svelana a mers în dormitor și a început să-și adune lucrurile în dulap, în timp ce fiica ei în bucătărie își examina lucrurile. În mintea ei, gândurile despre Petru reveneau din nou. Și chiar despre ce s-a întâmplat cu câțiva ani în urmă. În timp ce propria ei familie părea să fie într-o filmare încetinită, încercând disperat să nu se destrame. Ușa bucătăriei a scârțit ușor, iar Serghei a intrat în cameră, surprinzând-o în gânduri. A scos jacheta și și-a dat jos pantofii, de parcă nu observa nervozitatea ei. Salut, a spus el cu un zâmbet, ca întotdeauna în momentele în care trebuia să fie cât mai relaxat. Dar Svelana a înțeles că zâmbetul era cumva pentru a distrage atenția. El pleca din nou. Câteva luni de muncă. Și această siguranță că acum, când va pleca, ea va rămâne din nou singură cu gândurile și soacra. Salut, a răspuns ea fără entuziasm. Din nou mama ta vine exact în momentul în care nu ești acasă. El s-a oprit pentru o secundă, apoi a dat din cap, ca și cum ar fi fost cu adevărat surprins. Dar ce, Sve, știi că nu poate trăi fără noi. Așa s-a întâmplat, că vrea mereu să ne sprijine. Sprijine?
Svelana era deja la limita răbdării. Sprijine! Dar de ce întotdeauna în acest moment? Când ești la muncă, iar noi, eu și fiica, suntem singure. E asta supraveghere? Serghei a suspinat. Știa că o astfel de întorsătură nu putea fi evitată. Dar, în esență, nu-i păsa. A acceptat plângerile ei. Și chiar dacă ar fi vrut să schimbe ceva, nu știa cum. A trecut prea mult timp pentru ca ceva în această familie să se schimbe. Nu pot face nimic în legătură cu asta. Știi că ea vine întotdeauna când eu plec. Ei bine, să fie așa. Trebuie să-și petruiască și ea timpul cumva. Svelana s-a întors de la el, nevrând să mai discute. Simțea cum iritarea ei crește, iar în acel moment i-a venit în minte Petru. El nu era ca Serghei, nu era atât de indiferent. Nu era atât de distant. Era ceva viu, ceva ce nu a dispărut cu ani. Ei bine, da, desigur, a spus ea printre dinți. Să fie așa cum a fost întotdeauna. Ea va veni și va începe din nou lecțiile ei nesfârșite despre cum ar trebui să trăiesc. Ce noroc am! Serghei s-a așezat pe marginea patului și a privit-o cu durere în ochi. Știi că nici mie nu-mi place că ea ne presează tot timpul. Dar nu pot face nimic. Pur și simplu. Nu vreau să mă cert din nou cu ea. Nu vrei să fie mai rău. Svelana a observat cum el o privește cu o intonație atât de neajutorată, de parcă toate aceste discuții despre soacră erau parte dintr-un joc mare, în care ea nu avea altă rolă decât aceea de răbdătoare tăcută. Da, așa e, a spus ea, suspinând, iar ea îmi va oferi un borcan cu gemul ei și va aștepta să-i fiu recunoscătoare toată viața. Interesant ce va mai inventa când va vedea cât de minunat este totul la noi. Serghei s-a ridicat, s-a apropiat de ea și a pus mâna pe umăr. A simțit că în spatele cuvintelor ei se ascunde ceva mai mult. Nu știa ce anume, dar știa că ea era încă departe de fericirea pe care o aștepta cândva. Ascultă, hai să facem tot ce putem pentru ca ea să fie mulțumită. Știi că nu va pleca până nu simte că și-a îndeplinit datoria. Promit că, de îndată ce mă întorc, vom face ceva pentru noi. Svelana a zâmbit, dar nu a fost un zâmbet adevărat. Nu se putea hotărî să-i trimită un mesaj lui Petru. Se înțeleseseră să se întâlnească în weekend, doar să vorbească. Niciun subtext, niciun cuvânt în plus. Ea simțea doar că Petru era singura ei salvare din rutină, din datoriile veșnice și din plictiseala care o înghițea în viața de zi cu zi. Dar acum, când soacra a intrat în apartament, aleg în cel mai bun moment pentru a-și demonstra darurile din sat, a realizat că întâlnirea aceasta va trebui anulată. Pentru că, dacă nu o anulează, dacă soacra va bănui ceva, viața lor se va transforma într-un coșmar. Serghei va fi la muncă, iar ea se va afla închisă într-un apartament mic cu această femeie teribilă, care știa întotdeauna cum să-și facă investigațiile. Și nu conta că aceste investigații se refereau la orice, de la întrebarea dacă Svelana nu vrea să meargă la țară în curând, până la întrebările despre unde a fost ea târziu în noapte. Svelana a privit ecranul telefonului și a tastat câteva cuvinte pentru a-i trimite lui Petru un mesaj. Salut! Îmi pare rău. Nu voi putea să ne întâlnim de data aceasta. Era disperată. Femeia nu putea pur și simplu să anuleze întâlnirea cu el, pentru că de fiecare dată simțea că se îndepărtează puțin din viața ei, devenind tot mai mult acea mătușă obosită, împovărată de probleme, care nu voia să fie. Totuși, Olga Pavlovna, cu insistența ei binevoitoare și grija excesivă, a făcut-o să fie nevoită să aleagă între Petru și lumea ei familială cu regulile și așteptările sale. Nici o întâlnire secretă, niciun plan secundar. Va trebui să revină din nou în rolul de soție, noră, gospodină, altfel totul se va transforma într-un alt scandal. Când a încercat să-și urmărească gândurile triste pentru a le face față, toată energia a ieșit din bucătărie, îndreptându-și umerii, ca și cum după o zi lungă de muncă, și s-a așezat lângă ea, punându-și mâna pe genunchiul ei. Svelana, înțeleg totul, a spus ea cu un zâmbet drăguț, dar insistent. Dar nu te neglija. Nu fi atât de tensionată. Trebuie să te odihnești și tu, nu să muncești tot timpul. Căci, de îndată ce vin aici, tu devii imediat obosită. Poate că am putea merge la țară? Pe aer curat te vei odihni mai repede decât aici. Acolo ne va alerga nepoata pe câmp, nu-i așa? Observ că nu ești deloc bine. Ai grijă, căci nu mai îmbătrânești cu fiecare zi. Svelana a simțit cum iritarea ei crește. Toate aceste conversații incoerente despre țară, despre nepoată,
Despre odihna ei stupidă, le-a auzit deja de 1000 de ori. Dar de fiecare dată soacra începea cu faptul că nu îmbătrânește și că trebuie să fie mai des pe aer curat. Era atât de demodat și prozaic. Ei bine, poate mai târziu, mamă. Pur și simplu acum nu este momentul pentru țară. Eu cumva. Svetlana a încercat să-și controleze emoțiile, dar vocea ei a tremurat totuși. Cuvintele ei au sunat aproape ca o justificare. Soacra se uita la ea cu atenție, iar Svetlana a avut impresia că aceasta calculează ceva. Era o tensiune ciudată, tăcută. Totuși, oricât de mult încerca să-și ascundă gândurile, soacra reușea întotdeauna să recunoască minciuna. Sau jumătatea de adevăr. Înțelegi. Dar, dacă e ceva, eu sunt aici. Mereu. Știi, ești ca o fiică pentru mine. Te vizitez des. Dar nu uita de odihnă. Căci, dacă aș fi fost în locul tău, m-aș fi odihnit de mult de toate aceste grisi. Ești, Svetlana, totuși o femeie tânără, nu o bătrână. Și aici cuvintele ei au atins-o pe Svetlana, dar nu atât de mult. Svetlana simțea că se retrage în sine. De parcă nu mai putea vorbi, nu mai putea mișca, nu mai putea să fie ea însăși în apartamentul ei, unde fiecare colț, fiecare miros îi era cunoscut. A trăi cu asta era insuportabil. Svetlana stătea la fereastră, gândindu-se la strada liniștită. Lumina serii începea deja să se estompeze, iar gândurile ei alunecau lin, așa cum se întâmpla de obicei, spre neliniștea care nu o părăsea în ultima vreme. Soacra plecase deja, dar apartamentul tot rămânea mic, strâmt, de parcă fiecare cameră s-ar fi strâns. Fiica stătea în camera ei, ca întotdeauna tăcută, citind ceva sau, poate, ascultând muzică la căști. Era tăcută, modestă și aproape niciodată nu o deranja pe Svetlana cu grijile ei. Era atât o ușurare, cât și o durere, că fiica ei nu și-a găsit un partener de viață, de parcă în inima ei era o altă goliciune ascunsă pe care Svetlana nu putea să o umple. Mamă, ești sigură că vrei să trăiești în acest apartament? A întrebat fiica, brusc, cu o ușoară neliniște în voce. Svetlana s-a întors. Aceasta stătea pe prag, cu părul aranjat, iar privirea, ca întotdeauna, modest coborâtă. Ei bine, cum să spun, Anna, chiar nu-mi place acest loc. Știi că am încercat de multe ori altfel. Noi am vrut ceva mai bun când am început să trăim împreună cu tatăl tău. Iar acum. Asta e tot, a răspuns Svetlana, îngropându-și degetele în păr, încercând să-și ascundă oboseala. Anna s-a apropiat, s-a așezat lângă ea pe canapea, punându-și mâinile pe genunchi. Mamă, ești atât de obosită. De ce nu pleci? Hai să mergem la mare, măcar pentru câteva zile, da? Te vei odihni și te vei relaxa. Iar dacă bunica vine din nou, ei bine, să rămână singură aici, eu mă voi înțelege cu ea, nu te îngrijora. A propus ea. Svetlana a suspinat, de parcă această decizie nu era în mâinile ei. Oricât de mult ar decide, totul trebuia să se diminueze cu timpul. Visurile se transformau și ele în decizii complicate, care rămâneau să trăiască în camerele strâmte ale apartamentului, pe care în loc de tablouri atârnau sentimente obosite și obligații constante. Draga mea, am încetat de mult să cred că voi putea pleca undeva cu adevărat să mă odihnesc. Noi știm bine că banii sunt întotdeauna o problemă. Oricât de mult mi-aș dori, la mare nu ne va fi suficient. Vocea ei a tremurat barela perceptibil. Anna nu a avut timp să răspundă, că Svetlana a întrerupt-o. Îți explic cum este. Nu ai idee cât de greu este să te gândești la viitorul nostru când nu există nimic, în afară de aceste facturi veșnice și tatăl tău, care nu mă aude. Poate că tu ai putea merge cu prietena ta, iar eu voi rămâne aici. Nu ești singură, mamă, ai mereu pe mine. Dacă vrei să vorbești, spune-mi. Eu sunt pentru tine ca o prietenă, ca cineva foarte apropiat, a spus Anna, iar ochii ei s-au umplut de lacrimi și afecțiune. Ea a încercat întotdeauna să-și susțină mama, dar Svetlana simțea că nu putea să împărtășească fiicei temerile și regretele ei ascunse. Nu în această situație. Ea a privit-o în tăcere și a suspinat. Fiica era singura ei rază de lumină în această realitate cenușie, insuportabilă. Poate că ar fi bine să mergem la mare. Pur și simplu pentru câteva zile, a propus din nou Anna. Ne va fi suficient. Meriți o pauză. Svetlana nu știa ce să spună.
Totul părea corect, dar încă o chinuia gândul că a pierdut mulți ani încercând să-i mulțumească pe ceilalți și căutând compromisuri. Iar acum, chiar și în propria ei viață, care ar fi trebuit să fie sub control, se simțea pierdută. În acel moment, i-a venit în minte gândul că poate ar putea merge la vechea casă de vacanță a părinților ei măcar pentru câteva zile. Poate că măcar acolo s-ar simți vii. Acolo unde toate aceste probleme neplăcute nu o deranjau atât de mult, unde nu trebuia să se îngrijoreze de grijile zilnice, dar, ca întotdeauna, soacra probabil că va găsi o modalitate de a se amesteca în planurile lor. Svelana știa deja că așa va fi, nu altfel. Hai, a spus ea în cele din urmă, atinând cu bâlâândețe mâna fiicei ei. Să mergem să ne odihnim la casa părinților mei. Poate că acesta este șansa de care ne lipsește atât de mult. Anna s-a uitat surprinsă la mamă, ochii ei s-au umplut de o mică rază de speranță. Svelana a înțeles că pentru fiica aceasta era la fel de important ca și pentru ea. Dar cum va schimba asta viața lor? La această întrebare nu găsea răspuns. Vom merge, mamă, dacă vrei. Și nu te îngrijora, totul va fi bine, a răspuns Anna, iar Svelana a simțit o ușurare, ca și cum o umbră ușoară a dispărut de pe fața ei. Dar, întorcându-se la momentul adevărului, Svelana știa că nimic nu se va schimba. Oricât de mult s-ar strădui, totul va rămâne la fel. Svelana a intrat în apartament cu o geantă grea, simțind fiecare minut de oboseală care o străpungea până la oase. Astăzi la școală a fost un adevărat haos. O grămadă de lucruri de corectat, iar copiii, ca întotdeauna, reacționau diferit la pregătirile pentru examene. Visa doar să-și facă o ceașcă de ceai și să stea în liniște. Dar când a intrat în cameră, a observat imediat că ceva nu era în regulă. Soacra era din nou așezată în fotoliul ei preferat din colț, cu unghiile strălucind cu un lac strident, răsfoind pe rafturile cu cosmetice, care nu erau doar cosmetice, ci pentru Svelana erau parte din viața ei personală. Soacra venea întotdeauna fără să anunțe, dar de data aceasta a depășit limitele. Svelana a aruncat geanta pe masă, pășind în cameră. Ce faceți aici?" Vocea ei a fost aspră, de parcă nu putea să-și controleze furia. Olga Pavlovna, întorcându-se, ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat, a dat din cap, aproape răsturnând dulapul cu borcanele decorative. Pe fața ei nu era nici măcar o umbră de rușine. Oh, salut, draga mea! Acestea sunt parfumurile tale. S-a uitat întrebător la flaconul de pe raft. Un miros ciudat. M-am gândit că poate ai cumpărat ceva nou. Așa că doar mă uit. Svelana a simțit cum toată oboseala ei s-a transformat instantaneu în furie. Nu te uiți, te răsfoiești prin lucrurile mele. Vocea ei tremura de tensiune. De câte ori ți-am spus să nu te bagi, să nu atingi lucrurile mele personale? Ai înnebunit complet? Soacra a ridicat din umeri, de parcă nu s-ar fi întâmplat nimic special, și a continuat să examineze rafturile. De ce te-ai supărat? Dacă nu vrei să mă uit la ceva, spune-mi din start. De ce ești mereu atât de nervoasă? Dar tu ai răspândit toate lucrurile tale din dulap. Ce ar trebui să fac aici, dacă tu nu poți niciodată să faci ordine? Aceste cuvinte au scos-o din minți pe Svelana. S-a apropiat mai aproape și și-a strâns pumnii, simțind cum căldura îi urcă pe față. Sunt obosită, înțelegi? Am fost pe picioare toată săptămâna, la școală, acasă, cu voi, cu Serghei. Nu-ți este rușine să te bagi în viața altcuiva. Ar trebui să stai acasă, în satul tău, cu soțul tău, nu să te bagi aici, unde nimeni nu te așteaptă. După ce a spus toate acestea, Svelana s-a simțit imediat rușinată de izbucnirea ei. Soacra s-a întors și a început să murmure ceva neclar, dar Svelana nu mai putea să se abțină. Simțea cum furia ei se acumulează din nou și cu toate puterile încerca să nu-și piardă complet controlul. Veți pleca de aici, în sfârșit, sau nu? Nu am nevoie de sfaturile voastre. Voi introduceți întotdeauna cuvântul vostru, chiar dacă nimeni nu vă întreabă. Puteți înțelege că am o viață a mea. Soacra s-a ridicat brusc din fotoliu, fața ei s-a făcut roșie, dar nu din rușine, ci pentru că Svelana, în sfârșit, a rupt acel fir subțire de răbdare pe care încă îl păstrau. Ah, așa deci. Eu nu sunt deloc necesară aici, nu? A spus ea, strângându-și buzele într-o linie subțire. Credeai că eu sunt aici doar ca să-mi pierd timpul. Ei bine, tu poate ești obosită, dar eu nu sunt aici în vizită,
ce-am venit să ajut. Tu nu faci nimic în gospodărie, iar el, între noi fie vorba, muncește, câștigând bani pentru voi. Svetlana a simțit cum interiorul ei s-a strâns de neputință și disperare. Fiecare cuvânt al soacrei atingea cele mai sensibile locuri, cele la care încerca să nu se gândească. Singurătatea ei, pe care o ascundea în spatele perdelelor griji pentru fiică și îngrijorării pentru familie, era de fapt insuportabilă. Nu încerca să mă înveți cum să trăiesc. Vocea ei a devenit mai liniștită, dar nu mai puțin hotărâtă. Nu ți-am cerut sfatul. Și nu vreau să decizi ce este important pentru mine și ce nu. Înțelegi că pur și simplu nu pot face așa, dintr-o dată, așa cum vrei tu. Viața nu este atât de simplă. Am planurile mele. Ar trebui să pleci în sfârșit la tine, căci îți mai spun odată, în acest apartament nu va mai fi loc pentru ajutorul tău. Toată furia stătea tăcută, dar ochii ei străluceau cu furie. Se supăra, dar în privirea ei era și o provocare. Bine, bine, a spus ea, fără a-și ascunde nemulțumirea. Dacă ți este atât de rău cu mine, voi pleca. Dar să știi că nu voi dispărea. Și Serghei se va baza pe mine. El este fiul meu. Nu voi conta pe ajutorul tău, de vreme ce tu ai decis cum vrei să trăiești mai departe. Svetlana și-a mușcat buza. Înțelegea că confruntarea era inevitabilă și că din acest conflict nu vor scăpa. La un moment dat, pur și simplu a pierdut puterea. A pierdut puterea de a se controla, de a-și menține familia, de a încerca să găsească un limbaj comun cu cei care nu voiau să o înțeleagă. Și acesta a fost momentul în care toată energia ei s-a epuizat, iar a venit înțelegerea că trebuie să schimbe ceva. Altfel, vor înnebuni cu toții în conflicte nesfârșite. Plecați, a spus ea deja mai bâlând, dar cu aceeași încăpățânare. Și nu te mai întoarce, te rog, măcar pentru o vreme. Să avem cu toții puțin liniște. Soacra, nemulțumită, a mormăit și a ieșit. Svetlana, epuizată de stres, s-a așezat pe canapea și a închis ochii, simțind cum emoțiile ei se liniștesc treptat. Dar acest conflict a devenit pentru ea o nouă marcă, pe care acum nu o mai putea șterge. Tot ce rămânea era întrebarea cât de mult timp se va putea menține acest echilibru fragil. Din nou, Serghei a plecat la muncă pentru câteva săptămâni, iar Olga Pavlovna a venit din nou, aducând în casă o atmosferă de tensiune și neînțelegere. Svetlana stătea la masă cu ceaiul, când a auzit din nou pașii ei grei pe hol. Te întâlnești cu el, nu-i așa? Vocea soacrei a străpuns tăcerea, iar Svetlana, încă neobișnuită cu astfel de revelații, a înghețat. A simțit cum inima îi bate mai repede și cum un fior îi străbate corpul. Înțelegea despre ce era vorba. Da. De unde naiba a aflat această femeie totul? Svetlana a lăsat încet ceasca și și-a ținut respirația. Un sentiment ciudat îi apărea în gât. A decis să nu mai ascundă. Ce să ascundă? Era deja descoperită. Cine ți-a spus? Vocea ei era calmă, dar în ea se simțea o nesiguranță. Soacra s-a așezat la masă, îndepărtând punga cu conservele de acasă pe care le adusese cu ea, și a luat în mână ceasca cu ceai, fără a-i lua privirea de pe ea. Oh, nu te preface, a spus ea, iar în vocea ei acum se simțea încredere. Am oameni în oraș care te-au văzut cu el, au văzut cum te-ai urcat în mașina lui. De ce te preface, Svetlana? Toată lumea știe. Svetlana a simțit cum maxilarele ei sunt încordate. Cuvintele soacrei nu erau atât o acuzație, cât un verdict. Asta nu înseamnă nimic, a răspuns rapid Svetlana, încercând să găsească cuvinte care să o calmeze măcar puțin. Dar chiar și ea simțea că cuvintele ei sunt prea superficiale pentru a ascunde tot adevărul. Soacra a mormăit și a lăsat ceasca cu ceai, fața ei a devenit serioasă, dar totuși, ca întotdeauna, insistentă. Crezi că sunt o idiotă? Îți spun eu. Astfel de lucruri nu trec neobservate. Crezi că dacă nu înseamnă nimic, nimeni nu va observa. Dacă te urci în mașina lui, înseamnă că nu este doar așa. Și, în general, soțul tău este departe. Dar tu nu te gândești deloc la ce se va întâmpla dacă, dintr-o dată, soacra a făcut o pauză pentru a intensifica efectul. Svetlana a simțit cum furia o cuprinde din nou. Capul ei a început să pulseze, iar în interiorul ei fierbea totul, de la supărare la furie. A realizat brusc cât de aproape era limita dintre adevăr și minciună, între ceea ce ar fi putut spune și ceea ce era adevărul. Dar cum poate scăpa din acest cerc?
Ai dreptate într-un lucru, a spus Svelana, încercând să vorbească calm. Viața mea este viața mea. Nu sunt obligată să explic nimănui ce fac și cu cine. Dar faptul că mă acuzi fără să ai cea mai mică idee despre ce se întâmplă de fapt, este deja prea mult. Soacra continua să stea, fără a-și ascunde nemulțumirea. Părea că aștepta ca Nurora să adune puteri și să-i recunoască dreptatea. Dar Svelana era furioasă, iar fiecare cuvânt al ei era plin de reproș. Ce? Nu vedeți că sunt deja obosită, că nu mai am puteri? De ce vă băgați tot timpul în viața mea, încercând să-mi spuneți ce trebuie să fac, ce nu trebuie? Vocea Svelanei a devenit aspră, iar soacra s-a retras puțin, ca și cum nu se aștepta la o astfel de reacție din partea ei. Vreau doar să înțelegi, Svelana, că nu e atât de simplu. Tu știi cum stau lucrurile. Te-ai întâlnit din nou cu prietenul tău și acum nu știi ce să faci cu ceea ce se întâmplă, iar apoi te vei plânge din nou de soț, pentru că nu este lângă tine. Ești, ca întotdeauna, la răscruce. Și eu trebuie să sufăr acum? Ce să fac cu asta? Soacra a ridicat mâna, arătând spre dulap, de parcă ar avea dreptul să dispună de toate afacerile și sentimentele ei. Svelana a respirat adânc, încercând să se controleze. Ochii ei erau plini de lacrimi pe care nu voia să le arate, pentru că știa că, dacă va începe să plângă, totul se va confirma. De mult timp luase decizia că își va construi viața așa cum are nevoie. Dar această viață era complicată, confuză, și știa că în curând totul se va prăbuși. Dar nu știa când. Puteți continua să-mi faceți observații, a spus ea în șoaptă, dar nu voi mai juca după regulile voastre. Tot ce fac este dreptul meu și nu veți putea să-mi stați în cale. Soacra a strâns doar buzele, fără a spune nimic înapoi. S-a ridicat, a luat geanta ei voluminoasă și, fără să se despardă, s-a îndreptat spre ușă. Svelana a rămas pe loc, simțind cum tensiunea din corpul ei se diminuează treptat. Dar în sufletul ei rămânea un gol pe care nu avea cu ce să-l umple. Nu știa ce să facă. Totul îi se părea confuz, complicat și, parcă, fără ieșire. Conflictul cu soacra a fost ultima picătură care a făcut-o să fugă. Seara, când liniștea din apartament a fost umplută de un zgomot greu, Svelana, neputând să mai reziste, s-a dus în camera fiicei ei. Aniut, i-a spus ea, strângeți lucrurile, plecăm. La început, Anna a crezut că este o glumă. De câte ori îi spusese mama că vor merge la bunicul la țară, dar niciodată nu îndrăznise să facă un astfel de pas. Întotdeauna îi se părea ceva imposibil, prea mare, prea brusc. Dar în vocea mamei era acum ceva inefabil, care a făcut-o să-și amâne toate planurile și să se apuce repede de valiză. Astfel, Svelana și fiica ei s-au urcat în autobuzul care le-a dus în suburbie. Acolo, după divorțul de mamă, locuia tatăl Svelanei cu noua lui soție. Acest colț mic nu era oraș și nici sat. Recrea o atmosferă neutră, ca și cum ar fi fost ceva între realitate și timp. Câteva ore cu autobuzul și iată că au intrat într-o zonă necunoscută. Natura de aici era complet diferită, fie locuită, fie neglijată, la fel ca întreaga suburbie. Aici erau atât case de vacanță, cât și vile moderne cu alei îngrijite și case vechi, stând de-a lungul drumului, parcă neștiind unde să mai fie. Pe stradă era liniște. Numai vântul se auzea în tăcere. Nu ești supărată, mamă?" a întrebat Anna când au coborât din autobuz. În vocea ei se auzea o neliniște, deși încerca să nu o arate. Svelana a suspinat greu și s-a uitat în jur. Acest colț părea străin pentru ea. Era ceva liniștitor și în același timp apăsător, ca într-o poveste veche. Era ca un loc din copilărie, nu din copilăria ei, deși dintr-un motiv oarecare, aici a reușit să se simtă măcar puțin protejată. Nu sunt supărată," a spus Svelana, răspunzând fiicei, dar am nevoie de timp să-mi adun gândurile. Aici e liniște, exact ce trebuie. Tatăl ei, Stanislav, fusese cândva un om strict și puțin vorbitor, dar acum, cu ani, devenise mult mai bâlând. A plecat de la prima lui soție când Svelana era încă adolescentă, iar aceasta a fost o perioadă dificilă. Tatăl a părăsit familia, iar Svelana și mama ei au rămas într-un apartament mic, unde aceasta începea în fiecare dimineață spunându-i fiicei, fă cum îți spun eu, așa va fi mai bine. Svelana se simțea adesea mică, neîmplinită, neputând să îndeplinească așteptările mamei. Dar cu tatăl era altfel.
Stanislav nu trebuia să-i explice ce se întâmplă. El asculta întotdeauna, dar nu o obliga să facă ceva împotriva voinței ei. Știa despre ea parcă mai bine decât se înțelegea uneori pe sine. Noua lui soție, Elena, i s-a părut Svelanei o femeie caldă și grijulie. Nu semăna deloc cu mama ei. Noua aleasa tatălui nu țipa și nu cerea respect, ci pur și simplu se așeza lângă ea și spunea ei: "Ce mai faci, Sve? Hai să-mi povestești ce mai e nou." Nu tăcea. Și Svelana simțea că în Elena era o lumină interioară pe care nu o cunoștea. Aceasta o accepta așa cum era. Seara aceea a fost, ca toate celelalte, dar pentru Svelana a fost specială. Nu a încercat să-și ascundă sentimentele, ci pur și simplu s-a așezat pe un fotoliu lângă fereastră, privind spre pământul de seară. Afară era liniște, doar în casa vecină o pisică țipa pe acoperiș. În interior era cald și confortabil. Elena a pus pe masă farfurii cu plăcintă și ceai, iar Svelana, privind la cănile fumegânde, a început să vorbească atât de deschis cum nu mai făcuse niciodată înainte. "Nu știu ce să fac, Elena," a spus ea, îndepărtându-și părul de pe ureche. "M-am ars din interior. Pur și simplu m-am ars. Nu mai pot trăi așa. Acolo, în oraș, în apartamentul nostru, în toată agitația asta. Olga Pavlovna, Serghei, toate aceste discuții constante, trebuie să fiu perfectă pentru ei. Sunt obosită de tot. Nu mai am puteri." Elena stătea în tăcere în fața ei, ținând în mâini o cană cu ceai. Nu a întrerupt-o. Svelana a simțit cum vocea ei se rupe, cum tot acest stres iese la suprafață și nu mai poate să se abțină. "Mi se pare că nu-l mai iubesc," a spus Svelana, ca și cum ar justifica această mărturisire. "Nu pot să-l văd cum stă în camera lui, în vacanțe, între ture, jucându-se la jocuri stupide, în timp ce eu mă învârt ca o veveriță în roată. Nu mai vreau asta. Dar ce ar trebui să fac? Nu pot pleca, nu pot distruge totul. Înțelegi?" Elena, punând în tăcere cana pe masă, s-a ridicat și s-a așezat lângă ea. Privirea ei era bâlândă, dar totodată insistentă. "Svelana," a spus Elena în șoaptă, punându-i o mână pe umăr, "nu ești obligată să dovedești nimic nimănui. Nu ești obligată să fii fiica, soția sau mama perfectă. Trebuie să fii doar tu însăți. Uneori, pentru a schimba ceva în viață, trebuie doar să aștepți puțin și să înțelegi ce și cum. Ești acum cu noi și suntem bucuroși că ești aici. Totul va fi bine, crede-mă." Svelana a suspinat, iar ochii ei s-au umplut de lacrimi. A stat mult timp în tăcere, amintindu-și cum, cu câțiva ani în urmă, tângea după fericirea familială perfectă, cum încerca să îndeplinească toate așteptările soțului, soacrei, mamei sale. Încerca să controleze totul pentru a părea încrezătoare și de succes, dar cu cât se străduia mai mult, cu atât îi era mai greu. Și iată că era aici, în casa tatălui ei, unde nimeni nu o judeca, unde era pur și simplu acceptată. "Nu vreau să fiu așa, Elena," a șoptit ea. "Nu vreau să fiu nefericită. Și trebuie să iau o decizie, dar îmi este frică. Îmi este frică că, dacă plec, voi pierde totul. Și dacă nu plec, voi pierde de asemenea." Elena se uita la ea în tăcere. În ochii ei era o lumină bună, care se simțea de la distanță. Elena era o persoană care credea în oameni, credea în posibilitatea schimbărilor, chiar dacă ei înși nu mai puteau vedea asta. "Nu vei pierde nimic," a spus ea zâmbind, "vei începe doar o nouă etapă. Ești o femeie puternică. Slăbiciunea pe care o simți acum este doar un moment. Poți schimba totul dacă chiar îți dorești. Dar pentru asta ai nevoie de timp." Svelana a simțit cum inima ei se liniștește. A ridicat privirea, s-a uitat pe fereastră și a văzut cum lumina de seară începe să scadă peste orizont. Timpul trecea, dar aici, în această casă, putea pur și simplu să fie ea însăși. "Mulțumesc, Elena," a spus ea cu recunoștință în voce. "Nu știu cum să înghesui totul în mine, dar ai dreptate. Trebuie să-mi găsesc pur și simplu drumul." Svelana știa că o așteaptă un drum greu, dar în acel moment a simțit pentru prima dată de mult timp că poate reveni la sine. Și, poate, drumul ei va începe cu simpla decizie de a nu mai încerca să-i facă pe toți din jur fericiți. În suburbie era liniște și calm, de parcă timpul se încetinea aici, iar grijile rămâneau undeva departe, dincolo de orizont. Aici, în casa tatălui ei,
simțea cum treptat eliberează tensiunea și, în ciuda tuturor incertitudinilor, începea să creadă că există totuși o ieșire din această situație. Svetlana știa că, împreună cu Elena și tatăl ei, vor putea discuta totul și vor găsi o soluție. Poate că ar trebui să te întorci în oraș? A întrebat Elena cu gânduri, punând masa. Înțeleg că ți este greu, dar dacă vei sta aici și mai departe, nimic nu se va schimba. Nu vei reuși să decizi ce să faci mai departe. Svetlana a dat din cap, ridicând privirea spre Elena, dar încă nu știa ce să facă. Nu-l mai iubea pe Serghei, iar relația lor în general nu putea continua, dar gândul de a rupe complet legătura cu el o speria. Se simțea ca și cum ar fi fost singură în această lume. În gândurile ei deja se contura imaginea dureroasă obișnuită. Un apartament gol, borcane pline cu gem pe rafturi, pe care nimeni nu le va deschide, și tăcerea care devora tot ce era viu. Tatăl, stând în fața ei, continua să tacă, ca și cum s-ar fi pregătit pentru ceva important. Sve, a spus el în cele din urmă, ridicându-se din fotoliu și apropiindu-se de masă, am vândut vechiul meu apartament și am cumpărat un apartament, mic, aici aproape în oraș. Voiam să-l ofer Annei când va termina facultatea, dar cred că acum ar fi mai bine să te muți acolo și să locuiești acolo împreună cu fiica ta. Svetlana a ridicat sprâncenele, necrezându-și urechile. Era atât de neașteptat, încât pentru o clipă nici măcar nu a realizat ce a spus tatăl ei. El a continuat. Am cheltuit puțin mai mult pentru această achiziție, dar a meritat. Adevărat, e mic, dar e un apartament bun. Și știi, sper că asta te va ajuta. Nu ești singură, suntem cu tine. Momentul acela a fost emoționant și emoționant, iar cuvintele și acest gest neașteptat din partea tatălui au fost exact ceea ce avea nevoie Svetlana. Nu se aștepta la o astfel de întorsătură, dar în adâncul sufletului simțea că acesta era șansa ei. Nu mai era nevoie să caute o locuință de închiriat și cu siguranță nu mai era nevoie să se supună privirilor altora. Avea o șansă să înceapă totul de la zero. Dar, pe de altă parte, nu era clar cum vor reacționa Serghei, mama lui, mama ei, în general toată lumea la această veste. Elena, observând confuzia ei, a spus cu bâlâândețe, trebuie să te gândești bine, Sve, tu și Anna puteți începe să construiți o nouă viață, unde totul va fi diferit. Svetlana a suspinat, gândindu-se. Încă nu era sigură că acesta era drumul de care avea nevoie. Visele despre un nou început se ciocneau cu neliniștile și îndoielile ei, dar totuși exista o scânteie de speranță. Să plece. Să înceapă totul de la zero. Probabil că da. Asta era pasul corect. Dar cum îi voi spune lui Serghei? A întrebat Svetlana, nesigură că va găsi cuvintele potrivite. Nu pot pur și simplu să plec. Elena s-a plecat înainte. Ochii ei au devenit calzi și pătrunzători. Știi că nu ești obligată să-i explici nimic. Aceasta este viața ta, Sve, și nimeni nu are dreptul să te judece. Tu și Anna meritați mai bine. Nu o viață în care ești controlată și în care doar servești intereselor altora. Stanislav, observând cum fiica lui clatină nervos cana, s-a apropiat de ea și a pus o mână pe umăr. Mă bucur că ești aici, a spus el încet, ca și cum ar încerca să-i transmită toată susținerea sa. Ai luat decizia corectă. Nu ești singură. Știu că poți face față tuturor. Și Svetlana nu a putut să-și stăpânească lacrimile. În sfârșit, această grijă sinceră și susținerea pe care nu le mai simțise de mult timp au relaxat-o. Gândul plăcut, dar greu, al unui nou început nu o lăsa, dar măcar acum putea simți că există oameni care sunt cu adevărat alături de ea, gata să o ajute pe acest drum. Mulțumesc, a spus ea, ștergându-și lacrimile. Aveți dreptate, trebuie să schimb ceva. Nu știu cum va fi totul, dar trebuie să încerc. Elena a dat din cap și a adăugat în liniște, dacă ai nevoie, suntem cu tine. Oricând. Și nu-ți face griji, Serghei, nu va fi atât de teribil cum crezi. Nu sunteți primii și nu veți fi ultimii. Svetlana a simțit cum inima ei se umple de ușurare. Uneori, în viață, trebuie să faci un pas, chiar dacă nu ești sigur unde te va duce. Dar dacă ai susținere, dacă există un loc unde ești acceptat, atunci poți merge mai departe. La urma urmei, aceasta era alegerea ei. Și acum simțea că, poate, aceasta nu era doar un apartament, ci începutul unei noi vieți.
Svelana nu a putut să-și stăpânească lacrimile, care au venit atât de neașteptat, încât a simțit cum îi acoperă ochii. Era o adevărată fericire. Tatăl ei nu a fost niciodată o persoană foarte emoțională și dacă nu ar fi văzut cât de mândru este de ceea ce a făcut, poate că nici nu ar fi crezut. Dar acum, când el stătea lângă ea, știa. A făcut asta pentru ea. Pentru ea și pentru Anna și pentru că o iubea. Cum ai putut? Svelana își ștergea lacrimile, încercând să se adune, dar în vocea ei era doar recunoștință. Ai făcut atât de multe pentru noi, iar eu nici măcar nu știam că te-ai gândit la mine în toți acești ani. Stanislav a suspinat încet și a ridicat umerii. Era așa, nu-i plăcea să vorbească mult, dar în acțiunile lui se ascundea întotdeauna un sens profund. Probabil că voia să-i arate Svelanei nu prin cuvinte, ci prin fapte, că ea este importantă pentru el. Ai fost întotdeauna cea mai importantă pentru mine, a spus el simplu. În acel moment, când Svelana asculta aceste cuvinte, a simțit cum greutatea de pe umerii ei dispare. Cu fiecare cuvânt, a realizat că viața ei, în ciuda tuturor dificultăților și suferințelor, acum are un punct de sprijin. Acest cămin, acest apartament, nu sunt doar pereți, ci susținere, o oportunitate. Și, în sfârșit, aceasta este o șansă de a începe să trăiască așa cum a dorit mereu. Anna, stând la capătul celălalt al mesei și desenând ceva în caiet, și-a ridicat privirea. S-a uitat la bunicul ei, apoi ochii ei s-au întâlnit cu cei ai mamei, plini de lacrimi. Fata s-a ridicat imediat și s-a apropiat, punându-și mâna pe umărul mamei. Pe fața ei era o încredere invizibilă, dar grea. Chiar vom putea locui acolo? A întrebat Anna încet, ca și cum nu ar crede că este posibil. Svelana a dat din cap, fără a-și putea stăpâni lacrimile. Da, draga mea, se pare că vom putea. Liniștea din cameră era confortabilă, deși puțin tensionată, dar Svelana simțea cum totul din interiorul ei se eliberează. Tatăl era acolo, Anna era acolo. Și chiar dacă lumea ei era pierdută și distrusă, acum a devenit puțin mai strălucitoare. Trebuia să-și ofere o șansă. O șansă de a se ierta pentru toate greșelile. O șansă de a crede din nou în bine. Și Elena, zâmbind, observându-i, a spus încet: eu și tatăl tău vom fi mereu aici pentru a te susține. Svelana a dat din cap cu recunoștință, simțind cum toate lunile și anii de stres, indignare și îngrijorare se estompează treptat, lăsând loc pentru ceva nou. Când Svelana s-a întors acasă, sufletul ei era greu, dar în același timp ușor. O senzație de libertate, ca și cum o forță necunoscută i-ar fi îndepărtat de pe umeri tot greul urii și resentimentului. A lăsat-o pe Anna cu bunicul, știind că acolo, în suburbie, va fi în siguranță, în timp ce mama ei decide ce să facă mai departe. Svelana a venit acasă, în acest apartament, care de mult nu mai era un cămin, ci doar un loc în care locuia, dar pe care cu greu putea să-l numească al ei. Soacra, desigur, era din nou acolo, și asta i-a adus Svelanei noi suferințe. Ușa a scârțâit, iar mirosul de vechi și de acel stil de viață rural a lovit-o imediat în nas. Svelana a trecut în hol și a observat cum lumina de pe bucătărie era slabă, unde Olga Pavlovna, probabil, pregătea o nouă cină festivă pentru a răsfăța pe Serghei. Svelana era deja pregătită pentru această luptă și, dacă eram sinceră, aproape că nu se mai mira. Totul la această femeie era previzibil. Din nou tu, a strigat ea de la ușă, apucând geanta de pe raft și îndreptându-se spre bucătărie. Olga Pavlovna a ridicat privirea de la oală și a privit-o cu suspiciune pe Svelana. Pe fața ei a apărut imediat acel zâmbet proverbial pe care Nurora îl detesta atât de mult. Zâmbetul unui învingător. Oh, te-ai întors. Vocea era prea dulce pentru a fi sinceră. Ce mai face Anna? Mă bucur atât de mult că ai trimis-o la tatăl tău, iar tu te-ai apucat de cap. Mie, de altfel, nu-mi costă nimic să te ajut cu treburile. Svelana și-a strâns dinții. Știa deja că soacra va continua să joace jocul ei, manipulând fiecare pas al ei, dând vina pentru toate problemele lor pe umerii ei. Dar nu mai era. Gata. Olga Pavlovna. Destul. Vocea Svelanei suna calm, dar în intonațiile ei era ceva care a făcut-o pe femeie să se simtă imediat neliniștită. Svelana s-a îndreptat spre camera unde soacra își lăsase lucrurile. O grămadă de genți, haine,
cutii și borcane cu conserve pe care ele și Anna nu le consumaseră niciodată, iar Serghei nu se descurca singur. Dar, cu toate acestea, soacra continua să le aducă. Svelana s-a apropiat de lucruri și a apucat de mânere una dintre genți. Ce? Ai înnebunit? Soacra a sărit de pe loc și a alergat după Svelana. Nu îndrăzni. Astea sunt lucrurile mele. Dar Svelana nu o mai asculta. Fără intare, cu furie, a aruncat geanta pe fereastră, direct pe balcon. Toate lucrurile și borcanele au căzut cu un zgomot surd, iar prin fereastră s-a auzit vocea speriată a Olgăi Pavlovna. Ce faci? Nu ai dreptul. Astea sunt lucrurile mele. Svelana a simțit cum fața ei s-a strâmbat de furie, dar în același timp a simțit o ușurare din acest gest. A scos din genți un lucru după altul, aruncându-le pe balcon, până când soacra a început să strige, alergând după ea prin tot apartamentul. Crezi că nu sunt om? Ce îți permiți? A strigat ea, apucând-o pe Svelana de umăr. Acum îți permit. A răspuns brusc Svelana, neputând să se abțină, iar în vocea ei a răsunat o astfel de hotărâre, încât soacra a rămas șocată și a tăcut. Plecați de aici și nu mai apăreați. Înțelegi? Ați uitat complet de elementara politețe. Tu. Soacra a trecut la șoaptă. În noua ei voce se auzea furie și amenințare. Îți voi spune totul lui Serghei. Te vei răzbuna pe mine. I-ai spus deja de 100 de ori totul. Și ce? De câte ori ai încercat să te amesteci în viața noastră, să-mi controlezi acțiunile, dar acum totul s-a terminat. Când câteva pungi și cutii au zburat din nou, Svelana a simțit că se simte mult mai ușor. Plecați acum. Nu voi mai sta și pridi cum încercați să manipulați viața mea. Svelana a simțit cum tensiunea din corpul ei crește, dar în același timp simțea o mare satisfacție, ca și cum ar fi scăpat de o povară grea pe care o purta de atâția ani, fără a putea să se elibereze de ea. Soacra, foarte supărată, a început să-și adune lucrurile rămase. Svelana a auzit murmurele ei surde, dar asta nu o mai îngrijora. Auzea doar propria voce în capul ei, strigând destul. Ce? Ai înnebunit? A strigat soacra cu un ton sinistru în final. Ai înnebunit complet. Svelana nu avea de gând să cedeze. Dimpotrivă, acesta era momentul ei de victorie și știa că nu va mai permite acestei femei să se amestece în viața ei. Da, ești soacra mea, dar trebuie să înțelegi că asta nu-ți dă dreptul să te amesteci în viața mea personală și să dai ordine, a răspuns Svelana cu o siguranță rece în voce. E timpul să pleci. Olga Pavlovna nu se aștepta la o astfel de hotărâre. A făcut un pas înapoi, dar apoi privirea ei s-a schimbat. A devenit chiar mai furioasă, plină de ură și dispreț. Tu chiar ai înnebunit. Nu poți pur și simplu să mă dai afară. Vocea ei tremura de furie. Crezi că totul îți va merge bine? Înțelegi că Serghei va afla despre asta. Mă faci de rușine în fața tuturor. Svelana nu a mai rezistat și a făcut un pas înainte. Pieptul ei s-a ridicat, iar fața i s-a luminat de hotărâre. Și ce vei face, Olga Pavlovna? Te vei duce să te plângi lui Serghei? Îi vei spune că te-am dat afară? Atunci va fi totul clar. El mă va susține sau... Svelana a făcut o pauză și a adăugat brusc, dacă se va pune de partea ta și va rămâne cu tine, iar eu voi pleca, împreună cu fiica mea. Și tu, desigur, vei continua să joci rolul victimei, dar deja fără mine. Svelana simțea că o piatră a căzut de pe sufletul ei, așa că a continuat să-și exprime gândurile. Și da, am un iubit, și cu el mi este mai bine decât cu fiul tău, care, cu fiecare zi, devine tot mai mult un copil, căruia jucăriile îi sunt mai importante decât relațiile din familie. Svelana a făcut un pas înapoi și s-a întors brusc spre ușă. Ieșiți de aici! Nu voi mai asculta plângerea voastră și nu voi mai suporta amestecul. Relațiile mele personale nu sunt treaba voastră. Soacra a fost șocată. Fața ei s-a palidit, apoi s-a strâmbat într-o grimasă de ură. S-a apropiat mai aproape, deja fără să strige, dar cu o privire atât de plină de ură, încât Svelana a simțit un fior pe spate. Crezi că vei reuși să faci totul așa cum vrei? Nu e atât de simplu. Nu totul este atât de frumos cum îți imaginezi, a spus ea încet. Dar cuvintele ei sunau ca o amenințare. Vei fi foarte dezamăgită. Când Serghei se va întoarce, îi voi spune totul.
Și el va fi de partea mea, nu de a ta. Unde te vei duce atunci, nebună? Dar Svetlana era deja pregătită pentru asta. Nu simțea frică. Nu mai voia să fie cineva pe care îl manipulează și pe care îl apasă. Și știa că, oricât de mult ar încerca Olga Pavlovna să organizeze această dramă, nu se va întoarce în acest apartament. Faceți cum doriți, a răspuns Svetlana calm. Dar eu nu-mi voi schimba decizia. Nu mai puteți să mă controlați și nu voi permite să vă amestecați în viața mea. S-a întors spre ușă, a apucat mânerul și a deschis-o. Mirosul rece al holului a lovit-o în față, iar în spatele ei soacra a oftat greu și a înjurat. Timpul trecea încet, dar totuși a ajuns la acest moment. Divorț. Când acest cuvânt a răsunat în mintea ei, a simțit totuși o greutate pe inimă. Dar acum, după tot ce s-a întâmplat, această greutate începea să dispară treptat. Svetlana s-a uitat gânditoare la fotografiile aranjate cu grijă pe măsuța de cafea. Pe una dintre ele era ea cu Serghei, foarte tineri, plini de speranță și credință că viața va fi ușoară și strălucitoare. Dar anii au schimbat totul. El nu mai era de mult omul cu care își începuse viața. În câteva zile urma să aibă loc procesul. Totul a decurs rapid și fără emoții speciale. Documentele necesare au fost semnate. Apartamentul a fost împărțit între soț și fiica lor în mod egal. Serghei, ca de obicei, era indiferent. Nu a întreprins nimic pentru a schimba ceva. Nici măcar nu a încercat să-și recâștige soția. Nu a încercat să repare relațiile. A tăcut. Și atât. Aceasta a fost decizia lui. Svetlana, la rândul ei, nu a încercat să-l tragă după ea. Aceasta era viața ei și nu mai avea de gând să o irosească pe cineva care nu o apreciază. Acum, după divorț, în sfârșit, a devenit liberă.